Seară fatală pentru FC Botoșani. Chiar dacă au pornit cu prima șansă în meciul de pe Municipal contra celor de la FC Argeș, moldovenii nu au reușit să își mențină avantajul minim de un punct pe care îl aveau înaintea ultimei dispute a sezonului regulat. Partida a început cu multiple tatonări de ambele părți, iar prima schimbare de scor a apărut de-abia după pauză, atunci când FC Botoșani a punctat în urma reușitei lui Mihai Roman 2. Dar bucuria moldovenilor nu a durat mult, pentru că doar câteva minute mai târziu elevii lui Marius Croitoru s-au văzut egalați pe tabela de marcaj prin reușita lui Alin Dobrosavlevici din minutul 71. Lovitura de grație a piteștenilor a venit pe final de meci când Said l-a învins pe Eduard Pap și a trimis FC Botoșani în apriga luptă pentru menținerea în primul eșalon. Este tristă în primul rând pentru că spectatorii noștri care au fost astăzi la meci au fost de apreciat pentru modul în care au încurajat echipa, au plecat supărați pentru rezultatul final. Ceea ce ne privește, eu cred că jucătorii au dat tot ce a fost posibil astăzi. Din păcate, n-am reușit victoria, n-am reușit să ne calificăm. Chiar dacă am condus cu 1-0, n-am reușit să ținem poarta intactă și mai mult de atât am avut și ghinion la golul 2. Bucuria din tabăra argeșană a pornit chiar în momentul în care centralul Radu Petrescu a fluierat finalul meciului. Argeșu! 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 Sunt bucuros pentru ce s-a întâmplat. Felicit în primul rând echipa, staff-ul, toți jucătorii, toți care au făcut parte din acest proiect în momentul ăsta. Au crezut în acest obiectiv până în ultima clipă și cred că în special Andrei merită felicitat pentru cum a gândit fiecare partidă, pentru că Argeșul și-a atins scopul într-un final. În urma acestui eșec, FC Botoșani va lupta în grupa play-out-ului, unde le va întâlni pe rând pe Gazmetan Mediaș, UTA Arad, Rapid București, OŠK Șepși, Sfântul Gheorghe, Chindia Târgoviște, FC Universitatea Craiova 1948, CS Mioveni, Dinamo București și Academica Clinceni.